Cristina, bună ziua! Bună ziua! Dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație, unde avem ca instrument hipnoza regresivă. Astăzi vom descoperi împreună careva din tainele uitate și ascunse ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică, personalizate, atât prin sesiuni online, cât și prin fotografie. Astăzi, Cristina, ca tot timpul, va intra în starea de hipnoză profundă, fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru o călătorie transcendentă. Vă urăm o vizionare captivantă. Și la 3, Cristina, te conectezi cu toată informația legată de Tiamat. 1, 2, 3. Ah, da, Iarăși o coincidență? da, era în câmpurile mele și ieri și azi. Vezi? Știam că vine. Suntem conectați. Bine, la 3, dacă te-ai conectat, Da, îmi spui tot ce simți, ce vizualizezi când auzi cuvântul Tiamat. 1, 2, 3. ok. Sunt mai multe energii, mai multe straturi care vin de la ea, peste ea, în funcție din nivelul de conștientizare a fiecăruia și pe straturi de planetare. Nu vorbim de conștiința colectivă, că acolo în conștiința colectivă sunt toate informații eronate din simțirile de-a Mhm. lungul karmelor, de-a lungul anilor. Ies în afara planetei. Da, ești în afara planetei la 3, 1, 2, 3, observă din lateral câte straturi informaționale sunt peste această Este noțiune. în primul rând, este cum se cheamă, un arhanghel, arhon cu aripi negri care se ocupă de informațiile astea. Dar ce în general cine accesează, îl accesează pe el. Automat pe el, da? Da, ea are mai multe energii în sensul că este o regină a apei. Este în același timp o regină a damnaților, o regină, este și o navă pe regină, navă pe regină, o regină navă din Imperiu, este și una aici, adică forța ei, structurile ei se regăsesc pe mai multe planuri sub diverse forme în creație. Mhm. Cristiana, te conectezi cu planeta Tiamat. 1, 2, 3. Aș, ok, e planeta Pământ din altă dimensiune, cea mai aproape de noi, și mai Mhm, este ca Pământ în dimensiunea a șaptea după o explozie. mhm, mhm. E cumva explozia Big Bang-ului, dar care a luat formă intelect în dimensiunea a șaptea. Bun. La care? Mm. La Păcea La Pământ sau? Tiamat Pământ, Ok, la explozie, tot Gea. ce legat de Tiamat, explozie, Pământ, legătura. Mm. Nu, cea de aici e Gea. Gea ar fi Tiamat, Mhm. care ar fi înăuntru Pământului și ar fi o larvă foarte mare.
E o mamă a entităților. O mamă care susține energetic pământul ăsta. Deci, reptiloizi, dracoreptilienii nu preferă sistemul nici Iahve, deci nimeni nu preferă sistemul de femeie la putere, tocmai din cauza că ei nu lucrează cu energia feminină a femeilor, părților subliminale în avatarul feminin, ei lucrează cu energia feminină Tiamat, Gheia, Mhm. din pământ. Și de asta o suprimă pe asta, deci nu are nevoie să fie mai mare decât Tiamat, decât Gheia, ea e la conducere. Și atunci impun un sistem patriarhal, dar de fapt nu e așa. Imperiul lor e pe regină, dar aici, ca să fie coleasă energia joasă, este prin masculin și este o presat femininul din părțile subliminale celelalte. Uh, Pe regina asta Tiamat o văd născând tot felul de lechioane și dând naștere și la bărbații de lut de aici, de pe planetă. Nu văd ADN-ul femeilor, avatarul feminine din lutul ei. Pe femeile văd făcând, venind din laboratoare, ADN-ul transformat, nu luat, amestecat dintre a lor cu cheia, cum au făcut cu bărbați. Cristina, Pământ și suflare. mergi la acel moment când Da. este energia masculină cu energia feminină armonioasă, la 3, 1, 2, 3, Se referă la creația Universului. da, Un punct de lumină. O este, particulă. este legat de Tiamat, Din percepția noastră, da. Din percepția noastră, așa, cumva, ceea ce știm noi ca Big Bang are legătură cu ea din cauza că este făcut de ei ca creatori, dar nu are de-a face cu sursa prea mult. Au lucrat cu energia sursei, bineînțeles, dar e o creație a lor, e joaca lor, ca niște copii, creația cui? a creatorilor primi de aici, de dimensiunea 10. Nu au nume, au tot felul de încercări de nume, au tot felul, ne raportăm la ei diferite sisteme. Ce au mai creat ei în afară de această planetă Tiamat, Ok, tot sistemul solar, galaxia, e ca și cum este un șarpe mare, care e galaxie, e o rută. Imperiul lor este o rută, un șarpe foarte mare. E ca și cum dacă ies în multivers, ei, prin faptul că au luat foarte multe părți subliminale în subordine, în experimentare, în joc, au putut să creeze în multivers imperiu ca un spider, ca un păianjen cu mai multe levele și pe dimensiuni. Dar ei, de fapt, sunt doar un singur șarpe mare. Fără părțile subliminale, fără creația lor, n-ar fi pe multivers. Ar fi numai pe un vers. pe acesta, da? Depinde, dacă fiecare alege să fie pe acela, atunci acela pe acela este. Ce culori sau imagini îți vin
se asociază cu acest nume inițial Tiamat, unde este energia masculină-feminină în armonie. Nu pot să zic că Tiamat e armonie. Nu poți spui, da? Nu, dacă pun cuvântul ăsta pe punctul ăla de Big Bang, Mhm. pun toată viziunea de dualitate din perspectiva simțurilor de aici, din 3D. Dacă, în schimb, mă raportez ca la Big Bang, ceva neutru, un nume neutru, atunci sunt capabil să simt un spectru mult mai larg și vine cu înțelepciune, nu vine cu ciudă, nu vine cu prisma asta de Mhm. filtru de suferință. Vine ca ordine și ar fi culoare albă din sursă, ca un sine care se naște, o fuziune, o particulă care explodează. E, da, o explozie. Care a fost starea inițială de echilibru și armonie pe Tiamat înainte de Big Bang? Nu este teamată înainte de Big Bang. Nu este. Nu, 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 nu. Ea, Tiamat ar fi mai mult o condensare a unor vibrații din dualitate. Mhm. Prinde suferință, creație, cuprinde aspectele care sunt lăsate în urmă de părțile care evoluează subliminal și se duc, se ridică în dimensiune. Cuprinde toate umbrele din cauza. Dualitatea doar plus minus sau și masculin-feminin? Masculin foarte puțin. Acceptă, nu acceptă mai mult de 36% în ea. Expulzează. Din ce cauză masculinul este expulzat? Că ea e femeie, mai mult de atât nu vrea. Nu Ei, acceptă? nu, nu acceptă. Mai sunt careva forțe care tulbură această sau de asemenea nu acceptă? Păi nici masculinul, echivalentul ei, nu acceptă femininul. E ca Mhm. yin și yang și are fiecare bulina cu un negru e alb, în alb e negru. Și așa e prea mult de acei 30. Cât ar fi ideal? 25. Care este legătura Tiamat-Tera? Ok. E ca și cum ea, dai pe planetă, e o bucată din ea venită aici, băgată în planetă și o corupt-o. Am folosit-o. Tera este o bucată? Mhm. Mm, Da, e o bucată din Tiamat, din cauza că o corupt-o a intrat în ea. Legătură că ea, șerpoaică, ea devine toți șerpii ei. Ea trimite șerpi care să intre în planetă, să-i crească, să-i dezvolte. E o regină mamă, de fapt, Tiamat. Își are controlul a toate aspectele pe care le cuprinde ea. Și ai
planeta asta înăuntru, dar vorbim de cea de dimensiunea de sub 3.6. Nu, mai sus nu există aici. Deci ea poate să ocupe doar în momentul în care e o planetă tânără în facere, până evoluează, până capătă tare multă conștientizare. Cum se numește sufletul Terei? Ok, Gaia vine. Gheia. Mhm. Ar mai fi că este Sofia, iarăși e pe alt strat de cunoaștere, Gaia din gnosticism. Sofia este echivalentul Ghei. Nu ar fi echivalentul lui Tiamat, dar pe partea de creație pozitivă. Sofia, înțelepciunea feminină Mhm, din univers. mhm. Și Gheia este cea Da, negativă. e ca și cum ar fi noaptea și ziua. Mhm. Sofia ar fi partea de zi și Tiamat ar fi partea de noapte. A Ai existat surori, mai mult le simt așa ca rudenii, surori. Le văd că mă duc pe linia de unde s-au desprins și au același capăt. s-au desprins de unde? Din același punct, din același punct. Au același capăt. Ce părți subliminale inițiale sunt pe Sofia Gheia? Ce părți subliminale sunt pe ele. Adică Mhm. noi, cei care, oamenii, Da. pe diverse părți subliminale sunt și NPC-uri, sunt și creaturi fără. Nu, nu înțeleg, e prea general. Cristina, a noastre părți subliminale Da, sunt în acel din, prin numărul părți inițiale, prin numărul de pături inițiale, prin numărul părților subliminale inițiale. a tău, da. Adică ești aici mai dinaintea mea, eu am venit mai pe urmă. Am venit ca în ce formă? Ok, te văd venind ca spirit, mai întâi. Înainte de a te încarna tu prin toate, te văd trimis de sinele în expediție. Ca și cum faci ocolo grădinii prin toate dimensiunile, faci o scanare și pe urmă să început E o experimentarea. cercetare, e o misiune de Da, cercetare care da, are dar ca pe urmă scop te-ai dus, ai cercetat, ai venit înapoi în sine și după care ai început scopul tău, ți-ai făcut prin luarea de avatare. care a fost Și prima avatar. la care ai acum acces de pleiadian. Sunt multe părți subliminale pleiadiene pe Sofia Cheia. Da, sunt.
Depinde de rasa de puritate, așa, de gradul de puritate. Vine de la 13.000, 18.000 mai este alt sistem și mai este încă unul cu câteva sute de mii. Până la aproape un miliard, procentajul mai mic. Când sunt veniți reptilienii, dragonii pe Terra? Sau ei sunt din start? Nu, nu. Nu sunt de start, au venit pe rând, în mai multe în rânduri, și mai multe forme. Mă uitam la aia mari, acum, la cei care au ținut înăuntru cheia și au avut ca sarcină copiii ei, titanii, ca raportare, ca timeline. Ok, e ca și cum timpul nostru cu dinozauri ar fi fost a reptililor pe pământ. Ei au venit în mai multe forme. Ei au rămas. Deci cei care au fost pe partea de dinozauri au rămas aici și se consideră ca locuitori de drept. Cei născuți din cheia se consideră primii veniți. Ok, pe planeta Pământ au mai rugat-o câteva rase extraterestre dacă pot să intervină să o ajute în evoluția ei și au acceptat. Care sunt ele? Nu vin. Pur și simplu știu că sunt, le văd în mai multe rânduri oprindu-se aici. Nu vin ca cunoaștere. Nu vin ca nume. Nici măcar nu sunt descoperite ca nume, fiindcă nici măcar nu mai sunt în sub 10. Sunt rămășițe rude de-a lor, dar ei nu mai sunt în dimensiunile astea. Au urcat. Copiii gay sunt reptilieni O parte, da. și altă parte cine sunt? Draco reptiliene. Au Mhm. mai venit pe urmă, în momentul în care au căzut îngerii nefilimii, au venit și i-au transformat și pe ei. Fiicele ei s-au perecheat Acele, iarăși. acele fiice pământene, da? Da, dar ale acele ființe erau niște coduri, niște ființe foarte pure și ei au venit și pur și simplu au transformat toate acele coduri pure și le-au transformat în altceva, le-au transformat în legioanele pe care le știm astăzi. Din ei o luat naștere alte frecvențe, că ei în momentul în care au intrat aici în vibrația joasă, s-au transformat, structurile lor s-au despărțit, ei erau ca un întreg și aici fiecare s-au despărțit ca structuri și au devenit individual, câte o entitate. Și, mă rog, e mai multe, dar ideea e că sunt foarte mulți copii ai ei. Pe măsură ce au înaintat în timp, ea tot s-a adaptat. Și ea însăși nu mai este cea întreagă. Că e ceva de genul, când era supercontinent, erau anumite puteri. Ea era toată întreagă, fiindcă era toată ea apa. Pe măsură ce o da naștere, ea s-a fragmentat, fiindcă ea și-a împărțit puterea aici prin naștere. La fel și zeii ceilalți care îi știm, ei și-au predat din putere copiilor lor și tot s-au fragmentat și s-au făcut, s-au despărțit pământurile și apele.
Și atunci, pe măsură ce au apărut și mai multe oceane și s-au despărțit terenurile, au devenit Tiamat, nu mai a devenit Tiamat, ci au venit ceilalți la conducere mini-zeii. Mai mulți zei cu puteri mai mici. Zei peste râuri, nu mai este peste ocean, mai este pentru fiecare Mhm. râu. Și atunci puterea ei este împărțită în momentul de față, că ori și urcăm în vibrație. Are doar Gheia copii? Sofia nu are? Ok, nu, n-are. Aspectul de Sofia este ținut înăuntru, chinuit, abuzat de către entități, fiindcă nu vor să trezească planeta. Dacă ar apuca să iasă înțelepciunea la suprafață, oamenii ar evolua mai mult și atunci este ea ținută în lanțuri ca să fie suprimată evoluția. Sunt părți subliminale care au acces la Sofia. Da, sunt care se pot conecta cu ea. Noi o putem face. Da, da, dacă, da, putem. Am putut face și în trecut sau o putem face doar acum. Nu, și în trecut. E totul prin intenție, că ești parte subliminală, ești deasupra lanțurilor lor, atât timp cât știi ce să dai la o parte, ai acces oriunde. Cristina la 3. Ne conectăm la Sofia la 3. 1, 2, 3. Extragem toată informația care o putem accesa la 3. 1, 2, 3. Ne sincronizăm cu această conștiință. 1, 2, 3. Ok. Ce informație? O primă informație care am accesat-o. Depinde care o vrei, că tu ai primit-o ca biolul de lumină. Trebuie pune întrebarea și o să apară în față. Ce este primordial acum de a transmite părților subliminale care sunt pregătite pentru a accesa această informație? Noi, pe nivel de conștientizare, cine poate primi o... da, putem trimite. Ai fiecare aspect dinăuntru nostru, cum suntem noi conectați cu ea, trebuie eliberat. Gen, să fie eliberată dinăuntru nostru mai întâi, a tuturor. Noi suntem pregătiți pentru această eliberare? Tu din cauza că întrebi, apare 86. Dacă schimbi intenția, schimbă și procentajul. Cum ar trebui să schimbi intenția pentru a fi 100? O eliberez gen, pe Sofia Da, pentru binele cel mai binele tuturor. da. Vreau să eliberez. Am intenția de a elibera Sofia pentru binele tuturor. O pot efectua. Da. La 3. Intenția mea este de a elibera 1, 2, 3. Care este impactul? Nu mai ești tu ținut în lanțuri. E ca și cum prin faptul că noi o ținem înăuntru noastră, înălțuită pe Sofia, ne ține pe noi legați de pământul ăsta.
conștientizarea, nivelul nostru de conștientizare e în strânsă legătură cu ea. Gen, toate sigiliile pe care le pus entitățile pe ea, sunt, de fapt, pe noi, pe pe nivelul noi. nostru, da. O să ne țină aici, ca și cum gravitatea Pământului, tot ce ține mm, electromagnetică unit, e în legătură cu asta. Bine, în metafizică, pe noi ne ține. Și te-ai eliberat de 3 lanțuri în momentul de față. Mai, din punctul ăsta de vedere, 2 pe o mână și pe un picior. Mai liberești de aceste lanțuri la 3. 1, 2, 3. Mhm. Ok. Ok. Acum ești liber să zbor din peșteră de acolo, de lângă ea, Este o din parte centru. din puterea ei. Legată cu acord puterea ta de a veni aici pe pământ în experimentare. E acord comun. Una din multe puncte, subpuncte din contract, din co-creație. Din nu-i contract, e acord cu pământul. Ce părți ale pământului sunt atribuite Sofiei? Nucleu, manta, scoarță, Nu, nucleu. Nucleu și partea vegetală. Of, nucleu și parte cop, vegetală. da, natura, copacii, florile și unele Fauna, insecte. Da, da, așa. Faun. flora Mhm. și o parte din fauna. Sau toată fauna. Nu, toată partea cu verdeață, partea de deșert nu o stăpânește ea. Acolo nu-i natural deșertul. Mhm. Nici munții. Mineralele nu. Nu. Ai Tiamat pe apă, Tiamat e pe apă, pe oceane, pe roci, af, algele, dinăuntru un anumit parte din ecosistem e în subordinea ei, dar e în legătură cu Poseidon aici, cu alții, și o parte din minerale, ea. Și dinăuntru e ca și cum următorul nivel e Tiamat, partea de pământ. Ceilalți, lava, o văd aparținând masculinului. Ok. Lava masculină. Mhm. Ai spus 36%? Cât poate să cuprindă masculinul? Da. Da, dar este vorba de toată creația, nu e vorba de Mm, clar. aici, nu pe planeta asta, pe tot ce este ca șarpe ea. Mhm. Mai este o întrupare a ei în Imperiu. Ea este regină, este întrupată ca regină reptilă pe navă. Ei. Are legătură directă. Tiamatul ca navă, Tiamatul ca planetă. Are, dar e ca și cum noi suntem într-un avatar și avem atât cât ne permite limitele avatarului.
așa și ea. Una este când este forță, șarpe, elemente, planetă, și una când este un aspect al ei întrupat. Are controlul total, dar nu are neurologic, cuantic, toate aspectele, abilitățile de a permuta. Câtă energie destructivă este pe Terra? Energie destructivă. Mhm. Alături de cea creatoare. Nu există destructivă și e cumva din perspectiva noastră destructivă. Adică De orice particulă, perceperea noastră. da, orice particulă poate să devină un explozibil, da, dar nu, efectiv depinde de ce intenție e folosită. Ea e, de fapt, într-o continuă evoluție și schimbare, transformare. Dualitatea stă în perspectiva noastră. Dualitatea este și ea o condiție de evoluție. Mm. Nu e totalmente adevărat. Eu nu o simt totalmente adevărat. E într-o parte pe multivers adevărat lucrul ăsta. Pe măsură ce crești în dimensiuni de la 7, nu mai există dualitatea cu sentimente. Nu toate avatarurile au corpurile emoționale, sexuale, mentale, alte raporturi, alte corpuri. Pe măsură ce evoluezi, te desparți de dualitate, intri pe 3, intri pe 4, intri pe 5 puncte, nu mai ești pe 2, pe bine și rău, Mhm. pe lumină și întuneric. Deci e doar un colț aici și mai mult insistat de ei să evoluăm în felul ăsta. Că noi putem să dictăm cu ce să, intenția noastră, cu ce să rezonăm. Noi putem să declarăm că suntem un lucru și suntem acel aspect. Mai mult filtrele lor care ne impun să fim duali. Fiindcă atunci se produce arderea care se transformă pentru ei în mâncare. Prin neînțelegerea noastră, că noi când nu în dualitate nu înțelegi lucruri. Ai pui tot fel de filtre și te joci că e albă, că e neagră, că e verde și toate acelea sunt hrana lor. Creșterea nivelului prevențional a Pământului. Cum afectează această dualitate? Ar veni mai multă clar cunoaștere, clar voință, clar percepție și să ia din filtre. S-ar vedea intenția lor, intenția sistemului. Sistemul practic ar cădea în 5, ar cădea și ar fi alegerea oamenilor de a participa sau nu a participa. Nu ar mai fi impusă, luată în fel și chip. Poți să stai cu corpul în 3D. Bine, nu suntem în 3D, suntem mai 3.6, 3.8, depinde, dar să fii cu mentalul în 5, 4.8. Există puncte pe Terra unde este mai pronunțat energia Sofiei? Da, pe zona Mediteranei, Costa Amalfi, partea de Grecia jos, deci, Cipru? da,
Deci, cum e Mediterana, toată litoralul și partea de Africa e mai floritoare. Și, și la Arabi a fost o perioadă care era liberă. În momentan este canalizată în America, dar sugrumată de către elite. America de Nord. Mhm. În universități o să mai pot accesa. Până și persoanele care au numele Sofia sau Sunt orice legate derivat. într-un fel sau altul, nu? Da, ca să nu mai zic de oraș, de catedralele respective care Mhm. apelează la ea. Um, Solomon era în legătură cu ea, dar nu că ar fi vrut ea neapărat. E constrânsă. A folosit energia ei, a transformat-o, Solomon. Da, adică o parte din ea a fost în el, mâncată ca putere. Pe urmă, după ce a murit, s-a întors la ea cumva, în pământ. Da. A devenit pe urmă luată de fiecare zeiță câte un vas. Aș dat inițiere pe apă și pe lună. Care este rolul lunei? În, în ezoteric sau ca el ca nava astru. Ezoteric plus nava astro. Ok, ezoteric, el e un sistem făcut, ea e un sistem făcut de entități pentru funcționarea Matrixului. Funcționează și ca astru, dar și ca metafizic din cauza e conectat cu Pupitul Matrix-ul, de cu control al 3D. Matrixului, Unul dintre, unul, e un circuit foarte mare, da. pupitul principal de comandă este Saturn al Matrixului. Nu, totul e un sistem. Mm, nu, se vrea fi Saturn, dar nu e Saturn. Nu, da, sistemul este un sistem făcut de Saturn, cumva, dar nu este originea lui. Mhm. E mai încolo. Da, este un corp, dacă e alea cabale, sistemul Cabalistice, evreic, da, aia care arată așa sefirote. ca un corp reprezentant și planete, e valabil din cauza că e Matrix-ul ăsta, e făcut, într-adevăr, e real că e creat să fie în felul ăsta, să te raportezi. Dar e dincolo poți să ieși. Dar nu e ca și cum nu există. El este un sistem făcut de la sine, dar ei au lucrat și au amplificat ca să țină, le-au amplificat energiile, elementele, atribuțiile, ca să devină iluzii din ce în ce mai groase. Și devenind groase, se materializau. De asta și zeii au prins anumite forțe mai specifice a astrelor respective, puterile respective. De asta înăuntru tău simți focul altfel când e Marte sau Leu, într-un anumit fel. Și ea ca lună de asta are putere asupra ta și în tine, prin inițieri, din cauza că tu ești în Matrix, ești chimic din același sistem făcut. Energia ta este făcută să fie distribuită prin sistemul ăsta.
chei. Luna, inițierea sunt chei și atunci tot ce faci, îi sărutești o cheie în Luna iarbă. este mai mult astru sau mai mult navă? Depinde de cine o privește. Ea e reală în ambele forme. Fiindcă realitatea tu o decizi prin ceea ce simți și crezi. Realitatea este creată de tine, în Da, tine, da. prin toate Dacă ești, filtrele, prin toate conștientizările. da. Dacă mergem, ne ridicăm pe o conștiință de 6, vedem că ai un, o, o stație, nici nu mai este navă, nu mai este folosită de mult să se miște. E punct de ancorare, punct de reciclare, mm, din tot. Unde e ascunsă inima? Tere. Nu are una fizică. Um, ar fi un cristal ca o memorie. Deci ea ca parte subliminală, energetică, e copilul o sferă. Depinde pe ce reprezentări. Acum, ca inimă, tot ce am găsit la scanare e un fel de cristal care reține, are o memorie emoțională. Există în acest cristal informația matrixului adevărat? Matrixul original din sursă? Da. Da, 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 da. Da, pe el s-a lucrat. Pe el s-a rescris, s-a suprapus, s-a schimbat alte coduri. Putem accesa această inimă pentru a extrage informația adevărată a matrixului din sursă? Da? De ce nu? Bine, la 3 ne conectăm cu inima Pământului. 1, 2, 3. La 3 extragem informația pură din sursă. 1, 2, 3. Ok, amândoi am pus mâna și am luat. Ne sincronizăm cu această informație la 3. 1, 2, 3. Ni s-a schimbat conștientizările în raport cu aceste informații. Da, da, intrăm pe nu terraformare, formarea planetelor din sine, după ce ele explodează, facerea lumilor. Vedem explozii peste explozii, acum. Și ne uităm și la stelele care explodează și la găurile negre. Cristina, mai avem conexiune cu matrixul, noi, Avem corp. corp, doar prin corpul fizic. Da. Și pe sistemul de credințe, că dăm straturi peste straturi zilnic. Mhm. Aceste două informații au un impact unul asupra altuia în noi.
Da, dar depinde de intenții. Informația asta poate să însemne nimic Mhm. sau poți să fii mereu conștientă de ea, să o ții mereu conștient în Mereu punctul de activă. observator. Da. Activă telefon. Acum vrei să o ții. Dacă vrei să activezi în viața de zi cu zi, să te implici emoțional, atunci e mai greu de ținut, fiindcă nu poți să fii observator. Ca să fii observator și să ai punctul ăla deschis a tot ce este, a absolutului, trebuie să mergi prin viață ca așa, țintă, până la ieșire. Să fii. Putem integra această cunoaștere și în corpul fizic. Da, ea o să apară treptat în fizic, în funcție de credințele date la o parte și Mhm. integrate. Cristina, care sunt zeii activi pe Terra acum? Toți despre care știm, pe care nu știm. Toate la toate frecvențele sunt mufaței. Dacă vrei, în principiu, e număr pe Yahweh, pe Isus, Satan, Lucifer, Allah, Buddha, toți hinduși, Ganesha, hindu, toți, toți din sistemul de Olimp, toți din sistemul de Egipt, din Sumer, Meso, din Africa, toți cei creați aici, adică demoni cu energiile de astea, sub zei, Africa Marduk. de Sus, Marduk este? da, sub o altă formă, da. Bine, diferența e că unii sunt și în afară, dar toți cei pe care îi știm în toate scrierile sunt activi aici, în afară mai puțin. Cei Anunnaki sunt activi în afară. Ceilalți creați aici, Zeii care sunt activi acum. de la toți cei descriși în Biblie, în cărți, Mhm. toți pe care îi știm, ei sunt încă activi. Ei sunt mai mult coduri prin care se extrag energie. Rolurile se schimbă, nu trebuie să fie aceeași. E mai mult la conducere, cumva, punctul, titlu, este acel zeu pe care îl știm, gen, la Iahve se poate schimba entitatea, la Allah, la rolurile cele mai mari pot fi înlocuiți, nu contează cine este, Mhm. rolul este același, titlu este același. Din Denumirea ce, da, se păstrează, pur și simplu entitatea se poate schimba. da, actualiza. În afara planetei sunt cei care îi știm Anunnaki încă activi, dar transformați. Chiar dacă ei sunt morți în viziunea noastră, dar de fapt ei sunt transformați sub alte energii. În sensul că gen un dragon, odată mâncat de alți dragoni, devine parte din același dragon, experimentează înăuntru lui ca parte din celălalt. Cristina, câte părți subliminale sunt care sunt
conștientizarea ridicată pentru a putea accesa informațiile și energiile Sofiei. 17.000 au noțiunea de ea, știu de existența ei. Sunt toate acum încarnate. Da, mi pare că da. Da, că e noțiunea de înțelepciune. La ea se conectează cu înțelepciunea. Cristina, formează o sferă energetică din vibrația absolutului. 1, 2, 3. Da, Informează această sferă cu informația din sesiunea noastră. La 3, 1, 2, 3. Și asta este informație pentru acele părți subliminale care sunt cu potențial de percepere, de accesare a acestei informații. Și la 3 o transmit către toate părțile subliminale. 1, 2, 3. da, să văd ca o plasă. S-a dus la fiecare informație. Ok, la cei 17.000 au intrat. Vrei să spui ceva? Doreai? Sunt din aceste părți subliminale multe pentru noi cunoscute. Mm, la tine văd că sunt între 5 și 8, cumva 3 persoane în funcție de pe ce se axează, devin mai puțin conștiente sau mai activ, între 5 și 8 persoane. Avem persoane comune cunoscute. Da, 3. Nu le putem spune numele, da? Sau le putem? În sesiune public? Da. Nu. Bine. Ele sunt prezente. O primită informația Mhm. Bine. Le salutăm. și ele ne salută. Mhm. Bine, Cristina. La 3 ne deconectăm de la toate canalele informaționale la care am fost conectați. Ne șterge toate urmele și amprente energetice de peste tot. 1, 2, 3. Și acum deschid un flux energetic din absolut, care elimină toate rezidurile informaționale străine din câmpurile noastre și ne citizează la maxim. 1, 2, 3. Acum pregătește să revii treptat, în stare de veche, proaspătă și plină de energie, acolo de unde ai plecat, număr de la 5 la 1, iar tu îi permiți minții să se trezească clară și concentrată. 5. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 4. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 2. Gândurile tale sunt limpezi, ca după un somn odihnitor. Și 1. Deschizi ochii complet trează și cu o stare internă de calm și vitalitate, reîncărcată de posibilități. Cristina, bine ai revenit. Dragi exploratori ai inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare prin straturile timpului și ale memoriei ascunse.
Vă mulțumim din suflet pentru prezența și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Cristinei, al cărui talent și deschidere au făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigat de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul de notificări pentru nu a pierde următoarele sesiuni. Până în data viitoare, rămâneți curioși și deschiși la misteriile pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă urăm liniște și descoperiri interioare. La revedere! Numai bine!